Bună, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatrice și astăzi vă invit să pregătim un cheesecake vegan, un desert ușurel și aromat cu un gust vibrant de smeură și o notă fină de trandafiri. Haideți să începem! Vom începe cu crusta cheesecake-ului. Într-un procesor de mâncare sau un blender adăugăm miez de nucă, fulgi de cocos, curmale, praf de cacao și ulei vegetal. Puteți folosi orice alte nuci preferați și orice ulei. Eu am folosit ulei de cocos. Procesăm totul împreună timp de aproximativ 1 minut. Trebuie să obținem, uite așa, o consistență de nisip umed. Punem amestecul obținut într-o formă sau un inel cu diametrul de 18 cm și distribuim totul uniform. Dacă folosiți o formă obișnuită de copt, așterneți la bază o hârtie. Eu am învelit inelul cu o folie de aluminiu și dăm crusta la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 15 minute. Când crusta s-a răcit, o eliberăm din formă și o vom plasa pe farfurie sau platformă de servire. De asemenea, înainte de a trece la umplutura de cheesecake, vom pregăti și inelul în care o vom turna. Luăm aceeași formă sau inel de 18 cm, iar marginile din interior le acoperim fie cu o folie de acetat sau o hârtie de copt. Iar acum să trecem la umplutură. Pentru că cheesecake-ul va fi de zmeură, trebuie să pregătim mai întâi un piure și să eliminăm semințele. Dar dacă folosiți alte fructe de pădure care nu au la fel de multe semințe, puteți omite acest pas și să puneți fructele întregi la următorul pas. Smeura pe care am folosit-o a fost inițial congelată, o zdrobim într-un piure și o trecem printr-o sită pentru a elimina cea mai mare parte de semințe. După cum vedeți, s-au adunat foarte multe. Întoarcem piureul obținut înapoi în vasul blenderului și vom adăuga următoarele ingrediente. Ingredientul de bază din umplutura de cheesecake sunt nucile de caju, anume ele ne vor obține acea textură cremoasă de care avem nevoie în cheesecake. Nucile trebuie inițial hidratate, eu le-am lăsat pe noapte într-un bol cu apă rece, iar a doua zi le-am scurs bine de lichid. În continuare, adăugăm siropul de arțar sau orice alt îndulcitor vă place mai mult. Lapte de cocos și puțină apă sau esență de trandafiri. Și aici, bineînțeles, puteți înlocui laptele de cocos cu lapte de migdale, caju sau orice altul, iar dacă doriți un cheesecake doar cu zmeură, atunci omiteți esența de trandafiri. După cum vedeți, este o rețetă foarte flexibilă. Blendăm totul împreună la viteză înaltă timp de câteva minute și turnăm amestecul obținut într-o cratiță adâncă. Pentru că e un cheesecake vegan, în loc de gelatină vom folosi astăzi agar-agar, o gelatină vegetală pentru a stabiliza compoziția. Dacă mă urmăriți de ceva vreme, probabil m-ați văzut folosind acest ingredient și în alte rețete, în special este un ingredient de bază în pregătirea zefirelor. Dăm cratița la foc mediu scăzut și folosind un tel amestecăm în continuu până compoziția se îngroașă. Acest lucru durează câteva minute, veți simți cum treptat devine greu de amestecat și atunci e gata. Turnăm umplutura peste crustă și nivelăm puțin suprafața. Agarul se setează foarte rapid la o temperatură mult mai înaltă decât gelatina, așa că nu avem mult timp la dispoziție, trebuie să lucrăm rapid. Dăm cheesecake-ul la frigider, cred că în cel mult 1 oră și jumătate, 2 ore deja este gata. El va crăpa ușor la suprafață și se va desprinde practic singur de folie. La această etapă decorați cheesecake-ul în orice mod preferați și e gata de servit. Ce să zic, nu am mâncat foarte multe cheesecake-uri vegane până acum, însă am fost plăcut surprinsă de delicatețea sa, de textura sa cremoasă, de gustul atât de vibrant. Este mult mai ușurel față de un cheesecake obișnuit, iar crusta a ieșit impecabilă. Cred că aș alege acest cheesecake practic oricând, iar în plus e mult mai sănătos.
Asta a fost totul pentru astăzi, dragii mei. Dacă veți recrea și voi acest desert, mi-ar face o plăcere deosebită să vă văd creațiile fie pe Facebook sau Instagram. Toate linkurile, inclusiv și cel către rețeta integrală scrisă, le veți găsi în descriere. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!